Deschideți ochii. Începem lucrările pentru înscrierea în bătăria colectivă. Ți-ai luat capră, a? Așa era țara acum. În loc de vacă capră, în loc de cal măgar. Bă, ăsta al tău, din film. Ce găr? Bă, țăran să se bucure că ia pământul, o fi vreun puturos. Știu eu. Felicitări. De asemenea lucrări are nevoie partidul. Mă cam eviți. Ai ceva sumbru și lacom în privire. Ca omul nebăgat în seamă. Nu o să te iubească nimeni cum te iubesc. Uiți că sunt măritată. Te-ți mărită-te. Respirația adâncă. Bă, voi ați nebunit? De ce ardeți, mă, cărți? Așa morbic. Tot ce provine de la burghezul moșier se distruge sau se arde. Trăiască Partidul Comunist. Ce ți se pare atât de interesant la povestirea mea? Sentimentul de singurătate. Știu cum este simți singur. Nu e bine, mă. Ce? Ce faceți voi? Că eu omului pământul cu vorbe. Hai, semnează acolo. Și ăsta tot fur se cheamă. Respirați mai rapid. Binele se mai face și cu forța. Asta e bine? Vrem să scăpăm oamenii de sărăcie. Cu arma la spate. N-avem limite. Ce iei cu sâla, nu priești. Ce treabă are partidul cu cine mă... Aia eu, a? Cu tine nu, că tu nu ești în partid. Care este atitudinea scriitorului față de colectivizare? Dumneata e apărarea unor opere legionare. Păi, Nicolae, la om totul pornește de la cap. Unde l-ai găsit? Ia, mea, unde l-am găsit? Hai, lasă-mă.